sper să pot să vin la cât mai multe. I hope to be able to come to as many as possible during this festival, ca să încurc lucrurile. so that I can mess things up a little. Prima conferință de presă are câteva subiecte interesante. First press conference has a couple of rather interesting subjects. Eu o să vorbesc un pic despre Romeo Castellucci. I will talk a bit about Romeo Castellucci și despre artistul Ion Tămâian. and about visual artist Ion Tămâian. În rest o să intervină Liviu Cheloiu. The rest of it will be covered by Liviu Cheloiu. În așteptarea actorilor din spectacolul lui Castellucci, We're waiting for the actors from Castellucci's performance. o să încep cu Ion, care este alături de mine. So I will start with Ion, who is here next to me. Majoritatea ați fost la vernisaj ieri și ați văzut lucrările. The majority of you were at the opening yesterday and you've seen his work. Eu urmăresc lucrările lui Ion de foarte mulți ani. I've been following his works for many years. Eu aș putea să spun de câți ani, dar mi-e teamă că nu o să-i placă. I could say how many years, but I'm afraid you won't like it. Nu există artiști bătrâni. There are no old artists. Există artiști vechi. There are vintage actors. Deci, noi facem parte din zona artiștilor vechi. We are in the realm of vintage artists. Care nu mă știu să vorbească despre LGBT. That know what to do more than speak about LGBT. Despre feminism. Feminism. Despre războaiele moderne. Modern wars. Despre tot soiul de subiecte care ar trebui să rămână tratate artistic în zona noastră. But all sorts of subjects that should perhaps be treated artistically in our field. Și să reintre din nou în social. Să intre sau să nu intre? Să nu reintre. And not enter in the social realm. Pentru că sunt niște subiecte firești pentru artiști. These are normal subjects for artists. Spun lucrul ăsta pentru că rostul Babelului este de a aduce împreună oameni. I'm saying this because the purpose of Babel is to bring people together. Oameni care trebuie să aspire la fericire. People that need to aspire to happiness. La armonie. Harmony. Și sigur că vorbesc ca un budist, deși nu sunt. And even though I am not one, I am speaking like a Buddhist now. Dar ăsta este rolul Babelului. Noi am întors turnul Babel. This is the purpose of Babel. What we have done, we've turned the tower upside down. Acel simbol al neînțelegerii. This very symbol of misunderstanding. Și am adus limbaje. And we've brought languages and forms of communication together. Pentru a crea prin intermediul artei un soi de comuniune. To create a form of communion through the arts. Noi trebuie
Făcea sticle așa cum făceau sticlare de la Institutul de Arte Plastice. He was working in glass. Și somnul. No, he doesn't. Făcea sticle cum făceau artiștii din anii 80. He was working in glass in the manner that artists in the 1980s were working with this material, with glass. Numai că era îndrăznit să-și dorească mai mult. But Jon wanted more. He dared to want more. Și căutând în această materie fierbinte care este sticla, and seeking into this hot matter, which is glass, jucându-se cu alte materii, cum ar fi aurul sau argintul, and playing with other types and forms of matter, such as silver or gold. îmi amintesc că prima ediție BABEL a avut tema elementele. I remember the first BABEL edition was themed elements. Sigur că este o trimitere și la filozofia greacă. Obviously, it was a reference to Greek philosophy as well. Obligatorie raportată la teatrul antic. Obviously, with reference to ancient Greek theatre. Și revenim. But coming back to what Acum este că sculpturile lui Tămăian merg spre o zonă decorativă, dar și abstractă în același timp. What I see is that Jon Tămăian's work, art, is both figurative and abstract at the same time. Lucrările lui nu sunt de mici dimensiuni, ele devin în ce în ce mai impozante. His works are becoming larger and larger, even imposing at times. Și ceea ce el știe să facă este acest dialog pe care îl face cu diferite grade de cultură. And what he knows best to do is this dialogue between cultures within his work. Sculptura lui se adresează atât cunoscătorilor, artiștilor rafinați. His work is aimed at both connoisseurs, refined artists, cât și acelora care intră pentru prima oară în contact cu arta modernă. but also to people who are coming into contact with modern art for the very first time. Când Watching his art yesterday, mi-am amintit un obiect foarte ciudat fenician. It came into my mind this Phoenician object. O sculptură din sticlă foarte veche, aproape opacă. It was this old sculpture in glass, almost opaque glass. Crăpată. It was cracked somehow. Și mă gândeam că atunci când noi ne gândim la sticlă astăzi, ne gândim ca la ceva transparent. And I was thinking now, when we are thinking about glass today, we think of something, a transparent medium. Ori vedeți, sticla lui Ion nu este neapărat transparent întotdeauna. But Jon's glass is not necessarily translucent. Ca o întoarcere la nisipul din care e făcută sticla. And it's as if it returns, his glass in his art is as if it's returning to the sand itself, to the opacity of sand. Dialogul lui se face și cu trecutul în permanență. His artistic dialogue is with the past at all times. Asta o să vedeți un bust de compus care amintește de antichitate sau o piramidă. That's why you will see shapes such as a torso, such as a sculpture, or pyramids. Îi mulțumesc lui Ion pentru curajul de a veni la BABEL. I want to thank Jon for the courage of coming to BABEL. Îi mulțumesc că a părăsit zona de vernisaje tradiționale. I want to thank him that he moved away from traditional showcases and exhibits. Pentru că eu văd picturile, sculpturile, tot ce este artă plastică în dialog cu teatrul. Permanent. Because I see, the way I see the visual arts, painting, sculpture, I see them as being in a permanent dialogue with theatre. Rolul lui este și la BABEL. Jon? So Jon has a very defined purpose here in BABEL. Și
Și acum să-l las să spună câteva cuvinte. And I will give the floor to him, just for a few words. Mulțumesc frumos! Bună ziua tuturor! Thank you so much. Good afternoon. E o mare plăcere pentru mine că mă aflu în acest moment alături de dumneavoastră. I'm delighted to be here with you today. De foarte mult timp mă pregătesc să vin la Târgoviște. I've been preparing to come to Târgoviște for a very long time. Mă interesam de muzeu, de galeria de artă a Uniunii Artiștilor. Mi s-a oferit această posibilitate de a expune în cadrul festivalului. And I perhaps became interested in what was happening at the museum or the visual artist gallery. But after all, I was invited at the theater in BABEL. Sigur că posibilitatea de a expune într-un spațiu pentru un artist e important. De fapt, este important spațiul unde expui. For an artist, it's actually quite important where you showcase your work, where you exhibit the work. Atunci când am văzut spațiul de la cinematograf, într-o primă fază, mi s-a părut că să fie complicat ca relația mea cu acel spațiu, relația lucrărilor mele cu acel spațiu să fie bună. And when I saw the foyer, the lobby of the cinema space where I ended up exhibiting my work, at first I was a bit anxious because I didn't know if it was going to be coherent with my art, if that space was going to receive my art. Și mă refer aici nu numai ca și arhitectura spațiului, ci și faptul că în acel spațiu se mișcă foarte multă lume. And it wasn't just the space itself or its architecture, but the fact that there's a lot of motion and a lot of commotion in that space, because it's a cinema hallway. În timp ce aranjam lucrările mele pe cuburi, printre lucrări și printre cuburi se plimbau tot felul de, adică, mă rog, copii foarte zglobiți și foarte atrași de ce se întâmplă acolo. Unii își făceau poze, alții puteau să mă învie lucrarea. Ei, într-o primă etapă mi s-a părut că e periculos pentru ei, pentru lucrările mele, dar apoi am văzut, de fapt, acei micuți ca un respect față de artă, de ce se întâmplă acolo. As I was setting up the exhibit in the cinema hallway, so as I was placing the art pieces on the cubes, there was a lot of commotion in the space, and there were some kids, they were running around, and they wanted to touch the works, and they wanted to do selfies, and I was a bit anxious that they would knock them down, and perhaps it would be dangerous for them and for the art itself. But then I realized that this encounter between my art in that space with these children was a form of respect. În felul ăsta mi-am dat seama că lucrările mele pot să trăiască și într-un astfel de mediu, nu numai într-un mediu al unui muzeu, atmosfera de muzeu, ci o atmosferă animată. I realized that space was alive and that my works can thrive in such non-conventional spaces. They don't necessarily need a museum. Așa cum spunea domnul Ramin, eu mă gândesc sau m-am gândit în lucrările mele să le execut cândva, să le fac cândva într-o dimensiune mare. Unele din lucrări sunt proiecte pentru lucrări monumentale. As Mr. Ramin was mentioning a bit earlier, my works are becoming a bit larger, and I am projecting even monumental works. Sigur, acum mingea mi s-a aruncat în terenul meu. Dacă voi mai fi invitat la festival, viitoarele ediții, va trebui să lucrez mai mult. Cred că este o sarcină importantă. The ball is in my court now. If I am to be invited to BABEL again, as I said, the ball is in my court, and I will have to work more to produce. Domnul Ramin, domnul Liviu, sunt deosebiți prin faptul că
aruncă provocare, adică te provoacă la ceva, la o acțiune culturală, o relație între arta plastică, muzică, teatru, pentru că noi oricum suntem din marea familie a artiștilor, creatori. Eu ce pot să fac? Să le mulțumesc acum, să mă gândesc că e un început, de fapt, e o continuare, pentru că domnul Ranin mă cunoaște, așa cum spunea, cum sunt, un artist vechi, sau? Ca vinul. Da. Cu sufletul tânăr. Asta sunt convins. Un artist vechi cu sufletul tânăr, da? I'm a vintage artist with young soul. I wanted to thank our hosts, Mr. Ranin, Mr. Liviu, for challenging me and challenging us to bring all these arts together. So it's not just the performing arts, but it's also music, it's also sculpture, it's also visual arts, which are complementary domains, fields. Sigur, dânsii sunt foarte legați de Sibiu, de orașul meu în care trăiesc. Atât Sibiu cât și Târgoviște și multe alte orașe frumoase din țară încearcă să ridice cultura prin teatru, prin muzică, prin arta plastică. Și este un lucru bun, pentru că sunt convins că România reușește prin un turism cultural foarte mult. Mulțumesc foarte mult pentru că m-ați ascultat și ne mulțumim. Before I thank you for listening to me, I just wanted to say that I appreciate the fact that Târgoviște, much like Sibiu, is creating cultural spaces in towns and advancing cultural tourism, which I think is amazing for Romania. And thank you. Să invităm și pe echipa Romeo. Okay, we'll invite Romeo Castellucci's team to join us. Vieni. Buongiorno. O să continui cu invitații noștri italieni. We will proceed with our guests from Italy O să rog și Spania. and Spain. O să-i rog să se prezinte, pentru că ei se cunosc mai bine. I would like to invite them to introduce themselves because they know themselves better than Dar I do. înainte vreau să spun câteva cuvinte despre Romeo. But I do want to say a couple of words about Romeo. La un moment dat, drumurile noastre s-au întâlnit, s-au intersectat în viață. At a certain point, our paths crossed. Și le-am tot vorbit studenților mei despre Romeo Castellucci. And I kept telling my students about Romeo Castellucci. Și mi-au spus același lucru, e vechi. And they told me the same thing. He's old. He's old. Or vintage. Dar este avantgardă, este modern. But he's avant-garde, he's modern. Problema cu avantgarda este că întotdeauna, la un moment dat, devine clasică. The problem is that at a certain point the matter becomes classical. Dar prezența lui Romeo Castellucci în festivalul nostru cu acest spectacol Romeo Castellucci's presence in our festival with this performance este exemplară is outstanding. pentru că face legătura dintre teatru, așa cum îl știm noi, în forma lui clasică, împietrită, Because it connects theater the way we know it in its classical, let's say, set in stone form. și printr-un nou concept, And through a new concept, el încearcă să adune împreună în spectacole sale. he manages to bring together in his performances, Bineînțeles, foarte multe arte, cinema, artă plastică, many arts, visual arts, cinema, performing arts, fără să producă un amalgam neapărat, without created
too much of a cluster of it. El reușește să ajungă la o formă de limbaj pur, He manages to get to the essence of language, care este limbajul lui Castellucci. which is Castellucci's language, in fact. Și dacă este să vorbim despre subiectul acestui spectacol, And if we are to talk about the theme or the subject of this performance, sunt foarte mulți oameni care mă încercau să găsească mai mult decât era în spectacol. many people have come to me and they were perhaps putting more in the performance than the author himself. Este o actriță care evoluează în umbră. There's an actress there who performs in the shadow. O muzică foarte tare. Very loud sounds, music. Cuvinte care apar ritmic. Words that appear rhythmically on the screen. Și oamenii cred că teatrul trebuie să fie neapărat ceva foarte complicat. Sometimes people think that theater is supposed to be very complicated. Aproape că ne sperie această simplitate. We are perhaps even frightened by this simplicity. Dar pentru a ajunge la această simplicitate But to get to this kind of simplicity, și la acest tip de emoție and to this kind of essential emotion, care atinge limita infarctului, at the borderline of a heart attack, a fost un parcurs foarte lung and there was a very long way, al unui mare gânditor al teatrului contemporan. of a great thinker in contemporary theater. Deci mulțumesc echipei aici prezente și îi las să vorbească. Ei știu mai bine. Thank you to the team who is here present, and I will give the floor to them. Should we speak in Italian or English? What would you prefer? English alone. English is okay. English would be better. Okay. Thank you everybody, and thank you to the BABEL Festival for inviting us. Vă mulțumim și mulțumim Festivalului Babel pentru invitație. We are very, very happy to be here and humbled by your words of introduction to our piece, which is actually we're surprised to be described as such, because it's very close to the truth of this play, actually. Ne bucură și suntem umili în fața descrierii pe care ați făcut-o la început, pentru că, într-adevăr, despre asta e vorba în spectacolul nostru. We are a team of three here today. Gloria Dorlinuță, she is the dancer and choreographer of the piece. Dr. Reich and Rosia Spania, which is our technical director. Suntem trei în echipă, performer și director tehnic. And in fact, as you can see, we are a few people, and the piece itself has a few elements, in fact, as you describe it. Și noi suntem puțini și, exact cum ați descris, spectacolul e la fel minimalist. It is made up of three main elements, which is a live performance, so a human being on the stage. Are trei elemente: performance live, o actriță pe scenă, un om pe scenă. Yeah, the sound, composed by Scott Gibbons. Sunetul, muzica compusă de Scott Gibbons. And the video. Și componenta video. And the video is the main part of our performance, is a gigantic effort to put on a screen the whole vocabulary. Actually, you can when you sit down in the theater, you will experience the whole vocabulary of English in this case, because we brought the video in English here. So every single noun of the vocabulary is projected in front of you. Ceea ce se vede în timpul spectacolului pe ecran, care e și componenta majoritară a spectacolului, să zicem, a acestui performance, sunt cuvintele care se succed pe ecran, cuvinte care compun întregul vocabular al limbii engleze. Noi am venit la Târgoviște cu varianta în limba engleză a And the speed of the video, it's
40 minutes more or less. So the speed of the words is so hard, it's so fast that a human being can only grab a small part of it. Durata componentei video este de 40 de minute, iar succesiunea cuvintelor e atât de rapidă încât, de fapt, ochiul uman nu poate să surprindă decât foarte puțin din acele cuvinte. So the link to the BABEL festival theme of this year is very strong, of course, it's language, but also we believe this show has a lot of information that are hidden somehow. Sigur, spectacolul este intim legat de tema festivalului de anul acesta, care e limbajul, dar spectacolul nostru are și o serie de mesaje ascunse. Because each spectator, by reading a few words and connecting them together, creates his own pattern of meanings. Pentru că fiecare spectator, în funcție de ce cuvinte reușește să surprindă, își creează propriile tipare de înțelegere. At the beginning of the show, we have a live performance, which is choreographed by Gloria and. La începutul spectacolului, acestui performance, e o componentă coregrafică realizată chiar de Gloria. And this is the only human being you will see on the stage, the only something that is close to human. Este singura componentă umană din spectacol. And the human is the one that lights up the whole video, the whole system of language creates somehow this system. Și este acest om, această componentă umană, acest om pe scenă care aprinde limbajul. I don't know if you want to add something else or no, I think it's enough to describe. Poate ne dansează ceva? Do you want to dance? It's kind of a geometrical reference that I thought when I made this choreographer, I tried to thinking about runes, language. So which is the rules? Yeah, exactly. So, deci, atunci când am creat coreografia pentru acest spectacol, probabil ați văzut, sunt niște forme geometrice pe care le realizez, iar geometria corpului a fost inspirată din rune, care sunt considerate prima formă de limbaj. Exactly. Also the swastika. De asemenea, geometria svasticii. Exactly, it's a very quite a symbolic picture of the geometrical language. So, for example, swastika or another picture that inspired me to make a choreographer, and so I decided to follow this way. And create the choreography, very geometrical, very straight, very sharp. Because it's a kind of inspiration that go through the violence and the speedy and also the very sharp. Yeah. Deci am încercat să creez o coreografie angulară, o coreografie bazată pe geometria nu doar a literelor, dar și geometria unor simboluri precum svastica, încărcată la rândul ei de semnificații, inclusiv agresivitatea angularității figurative. Thank you for inviting us. We're very happy. Mulțumim pentru invitație. Acum Liviu preluați Mr. Liviu. invitația celorlalți. Avem o curiozitate legată de performanțul domnului Castellucci. Vreau să întreb, sau un întrebare în engleză? Română și o să traducem. Vreau să întreb dacă acest spectacol este în general pus, predat publicului în săli mari, pentru că necesită nu ecran foarte mare, sau este un lucru care se poate adapta sau da? The question is about the performance and the kinds of spaces where you perform, because
because you need a big screen, do you usually perform it in theaters or in non-conventional spaces, or what kind of spaces do you need for this performance to be best showcased? And is it supported by a small space? Și poate fi jucat și într-un spațiu mic sau necesită un spațiu mare? Does it need can it be performed in a small space, or does it need a huge space? So there are a few, let's say, limits we impose when we try to go somewhere with this show. Basically, we have a minimal dimension for the projection, which is 10 meters. 10 meters length. Deci avem câteva coordonate tehnice pe care le trimitem înainte să mergem în turneu sau să prezentăm un spectacol undeva. Condiție minimală e ca spațiul de proiecție să fie de minim 10 metri. And of course, when you ask for such a length, you need a depth also to be able to see with your eyes. Și evident, în momentul în care ceri lungime de minim 10 metri pentru videoproiecție, ai nevoie și de adâncime pentru a putea viziona, optim proiecție de 10 metri. The eye of the spectator makes the minimum dimension for this show. E de fapt spectrul vizual uman care determină dimensiunea minimă a videoproiecției. But then we are open either to seating situation or standing up situation. They are both Însă ne putem adapta la spații, pot fi spații cu scaune sau spații neconvenționale unde, să zicem, spectatorii pot sta în picioare sau... Ați văzut Iulius Cezar, de exemplu, al lui Castellucci, care s-a jucat și într-un garaj, să-l desport. Pentru amuzament, cum se pregătește un festival, ar fi interesant să vă spun că ei lucrează în Macintosh și noi nu lucrăm în felul acesta și a trebuit tot materialul video, într-un proces foarte ciudat, să-l adaptăm. We're talking about the technical difficulties that we encounter when organizing a festival, the fact that you had, I understand, the projection on Mac, and we had to adapt it to the technology that was there in the cinema and so forth. And before that, he mentioned Castellucci's, that was performed in a garage, so non-conventional spaces. Dar ne descurcăm, cum ne-am descurcat și cu lanterna magică. Apropo de condiții și așa mai departe, câtă vreme acest spectacol s-a jucat într-o sală de cinema, asta înseamnă că nu necesar, cu toate că sunt convins producerea teatrului, putea să facă toate cerințele să le îndeplinească, dar nu neapărat necesar, lumina a fost cea pe care și-a imaginat-o în Castellucci. Dacă, eu am înțeles conceptul, că tasavoarea este in the shadow și așa mai departe, și este mică, foarte de mare. Mă rog, tot ce a văzut acolo e foarte puternic și tot mai blochează. Dar dacă conceptul inițial era cu acest tip de lucru. I think I understand now. So the question is, now because the performance was in a cinema space rather than a theater, do you feel that there were some maybe theater lights missing or not? Sí. There were. ¿Puedo hablar en español? I can do Spanish, yes. Sí. But passively, I understand it, but then please. La situación ideal para este proyecto es una caja negra, para Romeo, una caja negra, donde el público pueda ser libre de poder entrar, salir, moverse y vivir la experiencia del proyecto de manera muy libre. Deci ideal ar fi un cub negru în care intri și ieși când vrei, publicul să poate să fie foarte liber. So ideally for Romeo, it's fine, we do it. We're doing it live. Ideally for Romeo, this performance is thought to be in a black box,
in which the audience can enter and exit freely and experience the performance freely. O sea, ese espacio puede ser cualquier cosa. Puede ser un Acest teatro. spațiu poate să deservească orice ideal, orice cauză. This can be any kind of space. Puede ser un teatro, puede ser un museo, puede ser una iglesia abandonada, puede ser una industria abandonada. Noi nu avem nici industria abandonată, nici biserică. We have neither of those. So, these spaces can be a theater, they can be a museum, they can be some maybe church that is no longer used. There's a lot of those in the West. Or industrial, neo-industrial spaces that can be turned into a black box and host the performance. La única cosa indispensable a nivel técnico es tener una mínima dimensión. The only thing that we need is this minimal video projection space. Dimensión en general. Just the no. It's the surface of the Después, space. cada espacio siempre aporta algo importante al proyecto y diferente. Y la idea es que cuando llegamos al espacio, la primera cosa que hacemos es Romeo, antes de venir, siempre estudia el espacio para ver qué puede aportar ese espacio al proyecto en sí. I will say it in Romanian first. Deci e foarte important dimensiunea spațiului, iar ceea ce face Romeo când montează în spații neconvenționale sau aduce un spectacol în spații neconvenționale, caută să vadă în ce măsură poate din acel spațiu să culeagă ceva și să-l transforme, să-l adapteze astfel încât să devină parte din spectacol. So what Romeo is doing with non-conventional spaces or spaces when he brings performances into such spaces that we said before is to see how he can integrate particular spaces into the performance. So it's not just a room, it becomes part of the show. El cine tenía para nosotros un único problema y era que el público fuese con la mentalidad de ver una película. Ese era el único. Pero el cine o el espacio que BABEL nos ha ofrecido ha aportado al proyecto otras cosas muy interesantes. Foarte interesant faptul că noi la BABEL am jucat spectacolul într-un cinematograf. A avut un dezavantaj, poate, pentru că publicul a intrat cu mentalitatea de cinematograf sau a intrat ca la un film, nu ca la un performance. Pe de altă parte, cinematograful în sine a adus ceva în plus spectacolului, ceva neașteptat, lucruri pe care noi l-am integrat în. Vreau să spun că cinematograful aparține teatrului. Sí. Sala teatrului. The building. I have to translate what she said in English first. She said that the problem with the cinema was that perhaps the public was coming in with a cinema mentality, and this was not a film, but it was a live performance. But the advantage of the cinema and the advantage of that space was that we could use it as a cinema. And then Mr. Anin said that the cinema actually belongs to the theater. Sí. Okay. La cosa muy interesante que el espacio que BABEL ha ofrecido, ha aportado al proyecto es que el público estaba inmerso en el proyecto, porque a nivel vídeo era el top y a nivel de sonido el público de repente se ha encontrado dentro de la obra sonora. Y esto nos ha resultado muy interesante. Un aspect pozitiv
pe care l-am găsit în a prezenta acest spectacol în cinematograf a fost, bineînțeles, faptul că avea un ecran de cinematograf și atunci videoproiecția a fost de top. Și de asemenea, sunetul surround, care e sunet de cinematograf, deopotrivă a permis publicului să fie imersat complet în spectacol. What we found amazing about performing in a cinema was the fact that it was a cinema in itself. The screen was amazing. We could do the projection at top level. And then we had the sound. The sound was a surround sound for cinema, which allowed for the audience to be completely immersed in the show. Y después para las luces que él decía, el proyecto siempre se adapta. Lo importante para el proyecto es que se trabaja en penumbra. Para Romeo es muy importante esa penumbra de casi de tener que entrar en el espacio, esperar un poco para adaptar el ojo y cada vez ves más, ¿no? Porque trabajas en esa penumbra muy sutil. Întrebarea noastră a fost pertinentă legată de lumini, de absența unor lumini de teatru într-un spațiu cinematografic, însă pentru Romeo e foarte important în crearea spectacolelor să joace în penumbră. E important că atunci când publicul intră să aibă un răgaz de adaptare a ochiului la penumbră, lucru pe care l-am avut. It was an interesting question about the lights, the absence of theater lights in the cinema. However, it was not necessarily a problem because for Romeo it's very important to have his shows happen in a half-shadow kind of environment. And we had that. And for the eye, the human eye, to adapt, to enter into the space that is already in a shadow and to adapt to the darkness. Para terminar, desde un punto de vista técnico, la cosa más interesante de Romeo es que cada pequeño detalle es muy importante. Eso genera mucho trabajo para vosotros, ¿no? Para el espacio que acoge, porque todo tiene que estar, todo es muy perfeccionista, todo es muy pequeño, pero muy perfecto. Entonces agradecemos el enorme esfuerzo de haber trabajado con cada detalle de manera muy precisa. Pentru Romeo e foarte important să lucreze pe detaliu. E un perfecționist care lucrează milimetric la detalii și vreau să mulțumesc Teatrului pentru că ne-a sprijinit să montăm acest spectacol exact așa cum și-a dorit Romeo, pentru care fiecare detaliu e important. For Romeo, it is very important to work on the minutiae of the tiniest details, and we were able to do this in the BABEL Festival, for which I am grateful. Vedeți, sunt regizori și regizori. There are directors and there are directors. Unii sunt îndrăgostiți de clar obscur și de umbre. Some are in love with chiaro scuro and the shadows. Asta ne vine de la greci, dar și de la Renaștere. This we inherit from both the Greeks and the Renaissance. Or Bob Wilson, care e american și care poate să calce lucrurile astea în picioare mai cu curaj. And then we have perhaps American creators that can Dar și el poate inspira tot de japonez, de exemplu, de litogravuri. But he is also maybe inspired by Japanese lithographs and the use of light. Refuză umbra. La Bob Wilson există umbra și penumbra. Bob Wilson, for instance, he doesn't use shadow or this half shadow. Și mă bucur că aceste discuții despre lumină, umbră și penumbra au loc aici. I'm very happy that we're having these discussions about light, shadow, half shadow, chiaroscuro, these things. Merci. Noi am și o curiozitate.
personal. A personal curiosity. Dincolo de festivalurile la care participați, câte reprezentații, să spunem, aveți lunar cu acest spectacol? E o întrebare a Institutului de Statistică. So, statistical question. Este o întrebare... No, it's actually a serious question. Da. A question from an actor. So, aside from various festivals that you might be invited to with this performance, how many times do you showcase this performance per month, let's say? But outside festivals, yeah. Outside festivals. Do you mean like in regular theaters? Yes. We mostly with this show we go to regular theaters actually, and we do, let's say, more or less once or twice a month to make an average, because some months of course we work more, like we do 3 in different places for example, and then some other we do just 1, so more or less 1 or 2 for a month. În medie 1-2 reprezentații pe lună, de obicei în teatre. And this is a piece that we often offer to foreign countries, and we also offer the possibility to translate it in the local language. Acesta e un spectacol pe care noi îl propunem de obicei festivalier sau îl propunem pentru reprezentații în străinătate și avem deopotrivă varianta să traducem blocul de vocabular în limba locală. In order to touch more deep pentru a atinge mai intim significatul din acea țară. Thank you. Thank you. Știți care este secretul? Să-ți găsești înainte de a-ți ocupa locul în alt loc. Mai devreme aveam un răspuns la asta, că nu țin de scaun. Nicolae Iorga spunea că trebuie să ți se potrivească și spun scaunul respectiv. Do you want me to... Nu, nu. Oh, no. Vreau să salut în sală 3 persoane. Vă salut pe toți, vă salut la început, pe Dieter Top, care este prietenul meu și al festivalului. Dieter este un fidel și un gânditor de teatru și de cultură. Yeah, he wants to say hi to 3 people in the room. It's Dieter, who is a friend, and a friend of the festival, and a personal friend. Vreau să-l salut pe Kemal Bashar, regizor și actor din Turcia. Kemal Bashar, actor and theater director from Turkey. Am fost scenograf la 2 spectacole de domniei sale, sau chiar 3, cred. I did the stage design for 3 of his shows. Așa, și pe Tudor Chirilă, regizor de film, dar în primul rând de teatru, colegul meu vechi. Tudor Chirilă, film and theater director, my vintage friend. Da, și domnul Paul Chiribuță, and Mr. Paul Chiribuță, actor și profesor de teatru, actor and care să professor, țină un workshop aici. who will do a workshop here. Este și un mare gânditor de teatru. He is a great thinker in theater. A condus și școala de teatru de la Limoges, în Franța. He also led the theater school in Limoges. Și încă are foarte multe lucruri de spus. And I think he still has a lot to say. Da, este aici. That's why he's here. Mulțumesc. Thank you. Da, exact. E bine, o să continui așa. Sunt foarte multe lucruri de spus. There are many things to be said. O să le rezumăm un pic, pentru că... But we'll try to keep it brief because time nu ne permite. is O să înceapă imediat un workshop. short. Și poate unii dintre dumneavoastră vor să participe. Este vorba de workshopul domnului pentru actrici.
We'll keep it short because we have a workshop coming up conducted by Mr. Dumitru Acriș. Da, pe toate afișele, în paranteză, scrie Moscova. Sadly, all our communication materials say Dumitru Acriș, Moscow. Dar, dincolo de gândirea lui rusească, eu zic că e un bun român. But aside from his Russian thinking, I think he's a very good Romanian, in fact. Dați-mi voie să... Ce înseamnă gândirea rusească? I have no idea what Russian thinking is. Întrebați ucraineni. Ask the Ukrainians. Nu, e o generalizare, nu? This is a gross generalization. Vreți să ne dezvoltăm? Nu. Do you want to... Dar dumneavoastră ați zis gândire rusească. Nu, e o gândire rusească. I think body language is now doing it. Este o gândire babilonică de est. Absolut, da. Se trece și la gândirea belgiană sau spaniolă. Dar până atunci vreau să vă reamintesc că acest festival este organizat de Teatrul Bulandra. I just want to remind you all again that this festival is organized by the Bulandra Theatre, Susținut financiar de Primăria și Consiliul Local Târgoviște, financially supported by the Târgoviște City Hall Ministerul and Culturii, Local Council, Ministry of Culture, Institutul Cultural Bulandra. Romanian Cultural Institute. Susținut financiar de asemenea de Casa Timiș, It is financially supported by Casa Timiș, Claspar, Claspac, Rondo, Banca Transilvania, Cicom, ProLeasing Group. Și având ca partenerii TVR, Radio România, Național TV, Național FM, Cotidianul și ANSE, Asociația Națională a Filmului. These are our sponsors and our media partners to whom we are very grateful for all their support. O să facem o să trecem în revistă evenimentele care au avut loc ieri. Just briefly, what happened yesterday. Dincolo de cele două reprezentații ale companiei italiene cu spectacolul The Third Reich, So aside from the two performances with the Third Reich, dincolo de deschiderea oficială a festivalului, and aside from the official opening of the festival, de vernisajul expoziției de sculptură în sticlă a domnului Ioan Tămâian, and aside from the opening showcase of the sculpture exhibit by Ioan Tămâian, dincolo de parada minunată, and again aside from the parade that we hope you attended last night, am avut un spectacol de stradă. We also had a street performance în piața Mihai Viteazu. Este vorba de compania Jordi Vidal din Belgia. Showcased and presented by Jordi Vidal company from Belgium. E cam mixtă compania, pentru că Jordi vine din Spania, de fapt. It's a mixed company because Jordi is actually from Spain. Relocat în Belgia. Lives in Belgium. Da. Și la un Babel la mijloc. A little Babel, you have a little Babel yourselves here. Cu Jordi ne leagă niște conversații de ani de zile. We've been in contact with Jordi and we've been talking to him for years. Încercând să-i aducem în festival. Trying to invite them and bring them to Babel. Dar cu pandemia But the pandemic has made it difficult for all of us. Has slowed us down a little. Dar iată aici, i-ați văzut aseară. But here they are. You've seen them last night in Mihai Viteazu Square. Și o să-i las pe ei să vorbească. And I want to give the floor to you. Maybe you want to say a few words. Yeah, hello everybody. This afternoon we are going to offer with the Jordi Vidal company a workshop about body music, how to make music without instruments. În această bună ziua tuturor, în această după-amiază o să facem un workshop, un atelier despre muzica corpului, despre cum să creezi muzică din cutia de rezonanță care este corpul. So we use several languages, like singing. Folosim câteva limbaje specifice, cum ar fi cântatul.
body percussion, percuție corporală, human beatbox, beatbox, mă tem că nu se traduce. and but Nu știu ce zic. make a demonstration of it. We use all these things to make music together, to improvise and to share the energy. So if there is people free this afternoon, the workshop is at 3 o'clock. Dacă sunteți liberi, după amiază, de la ora 3, noi o să ținem acest workshop. În ploaie. In the rain. Și vrem să vă invităm să folosiți aceste limbaje diferite, să creăm ceva împreună. And I let the microphone to Jordi Vidal, maybe to speak about the show. Îi dau microfonul lui Jordi. No, thank you. Yeah, first of all, thank you for inviting us. Yeah, we have been in contact with Liviu for a couple of years, and finally it's happening after almost 2 years to be cancelled due to COVID, to cancel our collaboration. And yeah, we're performing, I should say, that we're performing tomorrow again at 8 o'clock, if I'm right. Vreau să-i mulțumesc lui Liviu în primul rând. Într-adevăr, suntem în dialog de vreo 2 ani și încercăm să venim la Târgoviște. În sfârșit s-a materializat. Nu mai e pandemia în calea noastră. Mâine seara la ora 8 o să jucăm din nou spectacolul. Corect? Yeah, it's okay. And so it's a performance, non-verbal, very visual, combining some beatboxing and juggling, but also dance and acting. And would like to present Antoine Pedros. He's part of the performance. He's playing together with Gaspar Erlo. And yeah, hopefully that you come to see it. It will be lovely to share with you. E un spectacol non-verbal, un spectacol corporal care combină jonglerie, dans, coreografie, beatbox. And also a lot of interaction with the audience. Și foarte multă interacțiune cu oamenii, cu publicul, practic, cu cei care sunt acolo. E un spectacol extrem de interactiv la care vă invităm să veniți mâine seara la 8. Și i-a prezentat și pe colegii lui. Antoine Pedros. Pedros. Bună! Bună! Și Gaspar Erlo. Ceea ce e interesant și observ, mai vorbeam și cu invitatul nostru care tocmai a venit de aici, Cealar, care vine din Germania, fiind turc de origine. What I was talking with Cealar earlier, he's a Turkish-born German artist. Așa cum este Jordi, care vine din Belgia, este spaniol la origine. Just as Jordi, who's coming from Belgium, but he's Spanish-born in fact. Limba comună care ne înțelegem este engleza. This lingua franca, this joint language that we all understand each other in, seems to be English. Dar ceea ce este foarte amuzant este că Cealar vorbește engleză cu accent german. But it's interesting that Cealar is speaking English with a German accent, although he's Turkish. Și Jordi vorbește engleză cu accent francez. And Jordi is speaking English with French accent, even though he's Spanish. Ne trecând prin origini. It's funny for us to hear this. But his French accent is perfect. Accentul lui francez e perfect. Je suis d'accord. Les Français sont les meilleurs. The French are the best. Mulțumesc! Bun. Mulțumim frumos că ați venit. Thank you very much for coming. Avem workshop de body language prin Beatbox cu compania Oops. 3 o'clock workshop. 3 o'clock workshop with Și mâine seara ne vedem pe explanada Mihai Viteazu. And tomorrow evening, 8 o'clock, behind Teatrul Square. Yes, tomorrow.
Vorbim despre Barbarossa. I-am lăsat intenționat la urmă pentru că Hai Barbarossa. Yeah. Again. Thank you. See you later. se recentrăm atunci. Ziceam că am lăsat intenționat la final, pentru că ei vor performa și în seara asta, îi vom revedea, reauzi în seara asta la orele 21. N-ai cum să mai auzi. Last but not least, Barbarossa will be performing again tonight at 9:30. Cu Felix sunt în conversații de 2 luni, cred, aici. I've been talking to Felix for 2 months about his coming here. Revin la câteva zile cum am aflat despre el. Coming back to language and words, I found out about him and his performance by accident. L-am verificat I checked him out. și am zis că este foarte special și că se potrivește acestei ediții. And I thought he was so special and so perfect for this year's language edition of BABEL. Prin felul lor de a se exprima într-un limbaj mai zgomotos. Because they have this way of expression that is loud and flamboyant. Dar care ne este foarte aproape de suflet și de spirit. But which is very close to our spirit and our hearts. Aseară, în finalul paradei, last night at the end of the parade, am avut parte de un jam session minunat. We had this amazing jam session între Barbarossa Samba Group și Fanfară. Between the Barbarossa Samba Group and the fanfare. Am și o intervenție. Fanfara o știu de la mormântări. I have just to say the fanfare. I know it from funerals. Sunt aceiași. They're the same people that do the funerals here. De asta era foarte interesant, pentru că ceea ce au făcut ei au provocat pe artiștii din fanfară. This was what was interesting last night is that they challenged the artists in the fanfare. Pentru că pur și simplu artiștii din fanfare erau ce trebuie să facem acum? Because the guys, the local guys in the fanfare, they were like, what are we supposed to do now? What's going on? They didn't know it wasn't planned. Provocarea a reușit și s-au adaptat. But somehow the challenge succeeded and they adapted and something wonderful Și a happened. ieșit un happening muzical extraordinar. It was the most amazing musical happening. Chiar vorbeam cu domnul director aseară că acest lucru s-a mai întâmplat odată, dar nu la nivelul ăsta. And we were talking about this last night with Mr. Ranin, that we've had this before, but not at this level. Lângă mine este Felix. Next to me is Felix. Dar avem un colț acolo important de and in that corner over there, de la Barbarossa. The artists from Barbarossa. Și vorba colegilor de la John Digital Company, îi predau microfon. To quote Jordi, I'm giving the microphone to you. Bravo, Barbarossa. Thank you for the invitation. Thank you for thinking of us and for inviting us. Insisting on inviting us. Insisting on inviting us. And și pe lângă asta, un singur lucru vreau să spun. Just one thing that I really want to say. Este că în momentul în care toate inimile bat împreună, se trece dincolo de limbaj. When all hearts beat on the same rhythm, we can go beyond language. Mulțumim din suflet. Thank you very much. La 9:30 îi urmărim din nou pe esplanada Teatrul.
9:30. Dacă aveți întrebări, vă rog să le puneți mâine. If you have any questions, Până la întrebări o să vă spun așa că la orele 17 avem din nou spectacolul de Third Reich la just a reminder, today at 5 o'clock we have the Third Reich performance again at the cinema. Pe centru avem un happening muzical, început cu orele 16, Quartetul BABEL. At 4 o'clock the BABEL Quartet will create a musical happening in Old Town. A doua reprezentație de astăzi cu The Third Reich va fi la orele 18:30. At 6:30 the second show of the Third Reich. Reprezentație care se va încheia la orele, începere de la orele 20:30 cu un film despre Romeo Castellucci, Teatrul. Performance followed by a documentary on Romeo Castellucci entitled Teatrul. Iar aici, la Teatrul, vom avea Evita, tango. Here at the Tony Bulandra Theatre, Evita. Producția Teatrului Tony Bulandra, regia Mihai Constantin Ranin. Tony Bulandra production, scenografia Mihai Constantin Ranin. Stage design. Coreografia Hugo Wolf. Costumele Mihai Constantin Ranin. Costumes by Mihai Constantin Ranin. Concept vizual Mihai Constantin Ranin. Visual concept by. Vă dați seama că nu o să uit chestia asta. Coreografia Hugo Wolf, după o idee de Mihai Constantin Ranin. În rolul Evitei, Liviu Cheloriu. And playing Evita, Liviu Cheloriu. În deschiderea spectacolului vom avea parte de vernisaj aici în foyer. Lucrurile deja le vedeți pe pereții pe simeze, să spun. Pe simeze la o distanță simeziară. In the opening of the performance, we'll have the opening of this showcase of the paintings. Trebuie să spun și da, este vorba de artistul plastic pictor Carmen Olteanu. By Carmen Olteanu, a visual artist and painter. Da, avem și o instalație aici. There's also an installation behind us. Despre asta mai târziu, la orele 6. Cam atât. La 18. At 6 o'clock, so the opening will be at 6 o'clock and we invite you to. Okay. Mulțumim. Mulțumim. Thank you very much.